Dați-vă loc aici să rupă cum e avocat. Hai, gata, ține! Bagă! Dă-te, mă! Dă-te, mă! Vreau să dați cu fețe rupte, frate! Uite, Dodo! Bravo, Dodo! Gata, Boca, rețelă Bă, dacă nu vă zic că-l bate Dodo pe Bocardel, deci sună apa în cap. Uitați-vă bine! Bă, dă-te, mă! Dă-i, Dodo, dă-i la față, dă-i acolo! Dă-i, tată, dă-i! Dă-i! Bă, uite, lasă că te accizi de piatră cumva! Hai, bă! Wow! Hai, Bocare, mai dai, tată! Hai, Radu! Hai, mă, ești mai departe, că nu prinde camera! Filmă tare, mă! Bă, sunt vedetă, bă, filmați! Bă! Filmați! Nu e ție, bă! Dă-i, mă, Dodo! Ești, bă, Aline! Dă-i, mă, Dodo! Dă-i cu pumnul, mă, Dodo! Dă-i cu pumnul! Dodo, rupte! Dă-i Dodo pe el! Ia o piatră, dă-i în cap, frate! Bagă-te-ne, nu lăsa! Și-a prost de duduie. Las că știe multe. Bă, nu mai puti timpul la mea, băteți-mă. Ce bătaia asta, frate? Pracua, cred că îl scăpa. Gata, bă! Mici, 20! Dai, Dodo! Dai! Dai strâng jos, stai! Sparge-i boaca. Ce bătaie! Hai, Bocar! Nu lăsa să se apropie! Bocar! Hai, Bocar, că ai amorțit! Bă, du-te! Bă, dă-te, mă! Dă-te, mică, că nu fac! Acum, colation! Dar nu mai da, mă, numai cu picioarele! Vine mecanicul, bă! Ia-mi ălea!